A venit toamna și trebuie să ne gândim la o fertilizare puțin mai specială pentru citricele noastre cultivate în ghiveci. Trebuie să le dăm un aport mai ridicat de fosfor și potasiu. Azotul nu prea este bun în această perioadă administrat la plante. Deci fertilizanții specifici pentru citrice sunt foarte buni, sunt compleți de toate macro și microelementele de care au nevoie plantele pe toată perioada anului, dar acum toamna este bine să le dăm ceva în plus, să forțăm imunitatea plantelor noastre. Fosforul este responsabil pentru florescență. Dacă fosfor nu este prezent în cantități suficiente în substrat și în plante, florescența va fi mai săracă și vor rămâne mai puține flori pe plantă. Potasiu este ultimul element din aceste macroelemente. Avem azotul, fosforul și potasiu. De ce este pus totdeauna ultimul? Pentru că este folosit în perioada după vegetație, este ultimul element pe care îl folosește planta. Potasiul este responsabil pentru lemnificarea a ceea ce a creat pe toată perioada vegetației. Dacă nu este prezent în substrat sau la plantă, planta începe să aibă carențe de acest potasiu și se manifestă imediat pe frunze. Se vor vedea pe frunze, dar și la fructificare. Dacă nu avem suficient potasiu, fructele vor fi mai mici, probabil nici nu vor crește suficient, nu vor avea o aromă foarte, foarte puternică, vor fi mai sărace chiar și în vitamine. Cum ne dăm seama dacă plantele noastre de citrice au nevoie de acest potasiu? Dacă este o carență de potasiu în substrat sau în plante, vor fi plantele ce ne vor da aceste semnale. Vor apărea pete galbene pe frunze, frunzele se vor îngălbeni, dar să nu confundăm frunzele galbene cu carențe de fier, pentru că se manifestă într-un mod diferit. Frunzele cu carențe de fier sunt galbene și au nervurile verzi. Se văd mai proeminente nervurile decât cealaltă parte a frunzei. Deci se vede cum frunza s-a galbenit și sunt aceste nervuri. Deci este o carență de fier aici. Iar la potasiu, când avem carențe de potasiu, frunza se îngălbenește începând din vârf și pe laterale. Se formează un fel de veu. Am mai multe exemple de frunze aici. După cum vedeți, se vede clar această îngălbenire în formă de V, iar la frunzele cu carență de fier sunt foarte, foarte diferite. Sunt galbene pe toată porțiunea și se văd acele nervuri. Sunt două aspecte pe care trebuie să nu le neglijăm. Nu trebuie să ajungem în această fază încât să aibă aceste carențe. Trebuie să le administrăm regulat aceste elemente. Pentru a preveni aceste carențe, este bine ca în toamnă să facem 3 cicluri de fertilizare cu fosfitul de potasiu. Eu folosesc acest produs de la Flortis pentru că așa s-a nimerit în acel moment când am cumpărat fosfitul de potasiu. Puteți să găsiți și alte mărci, nu este atât de important. Puteți să-l găsiți în formă lichidă, în formă solidă sau în formă de cristale. Ce este cel mai important este să citiți instrucțiunile de pe ambalaj. De obicei, pe spate aici aveți toate instrucțiunile și se mai găsesc o parte dintre informații. Dacă dezlipiți aici eticheta, veți vedea că în interior mai sunt o grămadă de indicații când și cum se folosește, pentru ce fel de culturi, ce fel de plante se folosesc la plantele de interior, la plantele ornamentale.
Dar cel mai important este să administrăm acest produs la plantele cultivate în ghiveci. Pentru că plantele cultivate în ghiveci au nevoie de un aport suplimentar. Nu sunt ca și plantele care sunt cultivate în grădină sau în livadă. Acolo se mai descurcă singure și mai găsesc aceste elemente. Acest produs de la Flortis puteți să-l găsiți ori pe Amazon, ori la Dedema sau în florării. Acest produs pe care l-am eu aici are un dozaj de 20-30 de ml la 10 litri de apă. Ce fac eu? Nu am să fac un recipient așa de mare, am 5 litri, deci voi face la jumătate, amestec bine produsul, avem capacul dozator cu gradații, îmi iau produsul și stau foarte atent să nu depășesc aceste doze. Îmi măsor 15 ml, pentru că recipientul meu este de 5 litri. Îl introduc în recipient și amestec foarte bine. Atenție! Orice fertilizare se face cu substratul umed. Dacă substratul este puțin uscat în suprafață, venim mai întâi și îl udăm. Îl udăm în prealabil, așteptăm o oră, două, după care vom face această fertilizare. Dacă substratul, pământul, este uscat, fertilizantul va fi într-o concentrație mult mai mare în partea de sus a substratului și mai mică în partea de jos a substratului. Deci este foarte bine să udăm înainte de a fertiliza, ceea ce este scris și pe ambalaj. De foarte multe ori omitem acest lucru și nu citim toate informațiile care ne sunt date. Acest produs îl folosesc de 3 ori toamna la un interval de 8-10 zile. Nu este nimic grav dacă acest interval este mai mare. Dacă uităm să fertilizăm al doilea ciclu sau al treilea, dacă îl facem la 14 sau la 15 zile. Este important să nu-l facem mai repede decât la acele 8 zile. O concentrație de fertilizant mai mare poate să ducă plantele în fitotoxicitate, să crească salinitatea în substrat și nu este chiar bine. Pentru a ajuta florescența și fructificarea, este bine să facem un ciclu, 2 cicluri de acest tip de fertilizant și primăvara înainte de florescență. Sau când vedem că deja se formează bobocii, putem să administrăm fosfitul de potasiu pentru că ajută foarte mult plantele. Potasiul este responsabil pentru imunitatea plantei. Lipsa potasiului poate să ducă la multe boli. Cu cât este mai sărac în potasiu, cu atât plantele sunt mai vulnerabile. Dacă nu aveți multe plante, este bine ca dozajul să-l faceți cu o siringă gradată. Dacă aveți nevoie doar de 1 litru de soluție, 1 litru de fertilizant, atunci îl faceți foarte ușor cu această siringă gradată. Dacă aveți mai multe plante, puteți să faceți mai multă soluție, să administrați și la alte plante, nu doar la citrice. Acest fosfit de potasiu nu conține doar fosfor și potasiu. Are și microelemente și minerale. Deci este un fertilizant foarte bun. Mai presus de toate pentru că nu are azotul. Azotul nu are nevoie, plantele nu au nevoie de azot în această perioadă. În această perioadă trebuie să fixeze ceea ce a creat pe perioada vegetativă, să se pregătească pentru iarnă, să se pregătească pentru florescență, pentru a lega fructul, pentru a-l duce la maturitate. Deci, toamna facem 3 cicluri la câte 8-10 zile cu acest fertilizant, oprind celelalte fertilizări, după care ne apropiem, intrăm în iarnă, nu va mai avea nevoie de fertilizanți într-o măsură atât de mare plantele noastre. Vom face probabil o fertilizare mult mai lejeră, undeva la jumătate din dozajul pe care îl facem de obicei cu fertilizanții specifici citricelor. Deci atenție, acest fertilizant îl facem doar toamna în 3 cicluri sau primăvara dacă plantele au nevoie, dacă se văd aceste carențe
evidente pe frunze. Sau ori de câte ori notăm aceste carențe. De ce este important să știm să citim informațiile de la plante? Pentru a ști ce carențe are și ce trebuie să administrăm în plus față de ceea ce administrăm în mod normal. Vă invităm și pe voi pe pagina Facebook. Suntem o comunitate, suntem iubitori de citrice. Știu să citesc problemele privind pozele voastre, privind plantele, privind substratul, tălița de substrat și cu informațiile pe care mi le dați pot să vă dau un răspuns foarte, foarte aproape de problema pe care o aveți. Acestea au fost informațiile de astăzi, acestea au fost informațiile privind fertilizarea cu fosfitul de potasiu. Până la următorul video, eu vă spun la revedere!